În primul articol al Constituției din 1866 se vorbea pentru prima oară în istoria noastră despre un singur stat indivizibil sub denumirea de România. Documentul, realizarea fundamentală a domniei regelui Carol I, a fost prima Constituție internă românească. A luat model european, fără a cere acordul marilor puteri, a proclamat suveranitatea națională și separarea puterilor în stat. Stabilea drepturi și îndatoriri cetățenești, includea un nou sistem electoral bazat pe votul cenzitar. A fost de asemenea cea mai de lungă durată Constituția României, din 1866 până în 1923, amintește Casa Regală. Tot pentru a marca 100 de ani de la moartea reginei Elisabeta, în sala George Enescu a Universității Naționale de Muzică București va avea loc sâmbătă un concert susținut de către tineri muzicieni. Pe 4 martie, Institutul Român de Cultură și Cercetare Umanistică de la Veneția, în colaborare cu Centrul de Cercetare Carmen Silva al Arhivei Princiare, organizează o întâlnire literară dedicată reginei scriitoare Elisabeta de România. Și tot în contextul acestui eveniment, Biblioteca Națională a României a deschis expoziția de fotografii O regină care veghează, Elisabeta, O regină care visează, Carmen Silva. Din cabinetul de fotografii, colecții speciale au fost selectate imagini mai puțin cunoscute publicului larg, portrete oficiale, portrete realizate în intimitatea spațiilor private, dar și instantanee din timpul unor evenimente publice. Expoziția O regină care veghează, Elisabeta, O regină care visează, Carmen Silva, poate fi văzută la Biblioteca Națională până pe 1 august.